Deci Maria are o oră pe săptămână să-l vadă pe Amir. În fiecare săptămână, probabil, acestea au fost stipulate în contract și ați văzut-o că a renunțat la familie și la toți doar ca să-l vadă pe Amir ora aceea și să se conecteze cu el. Pe mine, sincer, chiar m-a făcut să plâng și toate explicațiile ei de după. Și tot ceea ce a spus ea a fost perfect, normal și o judecată de om înțelept, nu de mahala joică, și anume că ea nu dă curs reacțiilor și conflictelor tocmai să-i fie ei bine, adică cu ce ar încălzi-o dacă s-ar certa toată ziua ca la ușa cortului și ar spune că îi vine spume la gură non-stop, cu ce ar încălzi-o? Asta nu înseamnă că ești fals dacă ești diplomat și dacă ești respectos. Din punctul meu de vedere, diplomația și respectul ar trebui să zacă în fiecare vietate de pe pământul ăsta. Nu vorbim despre oameni maturi la 20 și ceva de ani.